Salut, dragi prieteni! Astăzi vreau să discutăm despre o temă foarte importantă. Practic, aceasta va fi prima temă care aș dori să discutăm. Deci, vreau să mă prezint la început. Sunt Sânduță Grigore, sunt familist, sunt instructor de arte marțiale, sunt antreprenor și sunt și business trainer. Deci, familist sunt de acum de 9 ani de zile, instructor sunt de acum de peste 10 ani și antreprenor, de asemenea, am firmă care lucrează a 10-lea an. Business trainer am început să devin atunci când am început să ajut oamenii, când oamenii începeau să mă întrebe de ce la tine merge și de ce la mine nu merge ceva. Deci atunci am început să fac acest lucru și am început să mentorez persoane. Deci acestea sunt sferele în care eu m-am dezvoltat și scopul meu este de a schimba gândirea la o generație în toate sferele. Deci astăzi vom vorbi despre o foarte importantă parte. Vom vorbi despre limite și vom vorbi despre scopuri. Deci nu poți face o familie dacă ești un om limitat și nu ai scop. Nu poți să ajungi la centuri negre dacă ești un om limitat și nu ai scop, să treci toate etapele. Deci, ca antrenor am două centuri negre la două arte marțiale diferite. Deci, mă antrenez de acum de 16 ani. Deci nu poți să faci un business dacă nu ai scop și ai limite. Deci tot așa este în orice sferă unde nu poți real să ai succes dacă ești un om limitat și un om care nu are scopuri. Deci haideți să mergem la primul slide și vom vedea ce înseamnă să ai limite. Și eu sunt sigur că majoritatea oamenilor au limite, dar ei nu știu de ele. Ce înseamnă să ai o limită? Dacă de multe ori ați văzut mașini care au un buton unde poți să pui limite, da? Și când, chiar aici vedem imaginea, tu poți să pui limite la 30, la 50, la 60, la 80 și mai mult mașina nu merge, da? Poți să vrei să meargă, dar până nu scoți butonul acela, ea nu merge. De aceea, de multe ori, noi nu putem face o afacere de succes din cauza că avem unele limite și nu cunoaștem unele lucruri. De aceea, nu poți merge înainte. Am potențial, dar nu pot merge înainte. Vreau să fac ceva, dar nu sunt hotărât. Cred că voi eșua. De multe ori oamenii cred că vor eșua inițial de când pornesc la drum. Și aceasta este o limită, da? Poți fi om cu potențial, poți fi om puternic, poți fi om capabil, poți fi om talentat, poți fi un om care real înveți foarte bine și știi foarte multe lucruri, dar din cauza la limite tu pur și simplu nu te dezvolți. Din cauza la limite tu nu crești și tu nu ești un om de succes și tu nu ai bani. De aceea fiți foarte atenți la limitele care le aveți. Haideți să vedem ce înseamnă să ai limite negative. Ce înseamnă să ai niște limite care ți le dă cineva, da? Adică le primești de undeva. De unde vin limitele și complexele negative? Ele sunt înrudite de la părinți, sunt de la vecini și de la prieteni. Deci din contextul tău. Mulți spun că banul e ochiul dracului, da? Mulți spun că nu mă voi descurca. Asta tot este o limită. Inițial, când vreți să înceapă o afacere, eu am oameni care mentorez și îmi spun la mine nu o să primească, nu vă mai descurca și nu pot să, nu voi avea rezultat, da? Alții spun că mai bine sărac decât bogat, da? Mai bine sărac, dar curat. Cred că s-a auzit de ideea asta. Nu încep că nu am bani. Asta e altă idee.
care este o limită, nu pot face că nu am oameni potriviți. Ți-e bine că tu ai oamenii potriviți în jurul tău și ei te vor ajuta, dar eu nu am oamenii potriviți. Și asta își găsesc scuze. De regulă, omul poate să-și găsească o scuză în timp de 5 secunde. Deci, nu fiți oameni care găsiți scuze și nu fiți oameni care aveți complexele acestea negative. Nu știu cum să fac o afacere, asta e altă scuză. Nimeni nu mă încurajează, asta e altă scuză care tu aștepți cineva să vie, să te încurajeze, să spună că ești bun, să-ți spună că tu trebuie să faci ceva, da? Deci asta e altă scuză. Nu am făcut afacere și mă tem, asta e altă scuză. Deci sunt o sumedenie de scuze care pur și simplu îți leagă mâinile. Nu faci nimic și devii o persoană care pur și simplu poate să citească cărți foarte bune, poate să fii talentat și multe altele, dar la un moment dat îți dai seama că ești o persoană care ești nerealizată în nici într-un domeniu. De aceea mergem mai departe și vom scrie în timp de 3 minute limitele negative. Deci dacă ai o foaie acum și un pix, atunci tu trebuie să faci lucrul acesta. Scrie în timp de 3 minute, 5 minute, 10 minute, cât îți trebuiește, toate limitele tale negative. Toate limitele negative. Oprește acest video, acum îl oprești și îți iei o foaie, un pix și începi să scrii toate limitele negative. Tot ce îți vine în cap. Prima dată când am făcut acest lucru am avut vreo 40 de limite negative la mine, dar credeam că sunt un om foarte pozitiv, sunt un om foarte realizat și când am făcut acest lucru mi-am dat seama că pur și simplu aceste limite mă țin și știam că unele din aceste limite sunt din copilărie tocmai, veneau. De aceea oprește acest video acum și scrie toate limitele negative. Pur și simplu scrie toate limitele negative. Tot unde ești tu limitat. Ok? După ce ai scris limitele negative, acum pornește mai departe. Trebuie să schimbăm limitele negative în cele pozitive. Ce înseamnă să schimbi limitele negative în cele pozitive? Deci banul este un instrument care îl stăpânesc. Dacă mai înainte în limita negativă este banul ochii dracului, care mulți spun, banul este un instrument care îl stăpânesc și pot să ajut cu banii foarte mulți oameni, adică îl schimbi în pozitiv. Tot ce ai scris tu, acum trage o linie, așa de sus până jos și scrie limitele pozitive, adică alături de limita negativă scrie o limită pozitivă. Tot timpul mă descurc. Da? Dacă ai scris înainte de aceasta că eu nu pot, eu nu mă descurc, eu nu... Atunci scrie tot timpul mă descurc, mie îmi trebuie timp. Da? Dacă era o limită mai înainte că nu pot face bani și nu am practică, următoarea scrieți-o învăț și voi face mai mulți bani, da? Știu că pot face bani mai mult și cu multă informație, adică din cauza că nu ai informație bună, nu ai informație relevantă, informație corectă și instrumente corecte, tu spui că nu pot face afacere fără bani. De ce? Că nu ai informația aceasta, da? Învăț să fac bani și fără sume enorme ca să încep. În jurul meu sunt cei mai buni oameni. Asta este o limită pozitivă. Nu e o limită, dar ai schimbat limita. Dacă ai spus până acum că nu am oameni, atunci uite în jurul tău că sunt oameni care vor să te ajute. Știu cine poate să mă învețe afacerea
Dacă nu ai practică în afacere și vrei să te vâri în afacere, e mai bine să o înveți de la început, fiindcă cunosc oameni care au început afacerea, dar pur și simplu această afacere au oprit-o din cauza că nu cunoșteau. Eu încurajez pe toți, asta e altă limită care am schimbat-o, afacerea este ceva interesant, nu doar ceva greu, ceva obositor, ceva care îmi este complicat sau nu știu, da? Adică nu complicați lucrurile. De multe ori oamenii complică lucrurile extraordinar de mult. Fiți un pic mai simpli, fiți un pic mai pozitivi, da? Nu fiți negativi. Oamenii negativi, eu am la curs oameni care sunt oameni pozitivi și oameni negativi. Oamenii pozitivi foarte repede au rezultat. Foarte repede au rezultat. Vă spun cinstit, au foarte repede rezultat. Oamenii negativi permanent se opresc și permanent nu ajung la rezultat, permanent se duc în urmă, permanent găsesc mii de scuze. Și de aceea, asta e prima temă care ar trebui voi să o înțelegeți. Prima temă care ar trebui voi să o înțelegeți ca să vă schimbați limitele, da? Ca să schimbați limitele negativ în pozitiv, da? Și să vedeți ce limite aveți. Mergem mai departe. Aceasta am trecut-o. Schimbă limitele din negativ în pozitiv, da? Ați înțeles care sunt limitele negative, care sunt pozitive și acum trebuie să le schimbați. Opriți acest video și schimbați-vă limitele din negativ în pozitiv. Gândește altfel, pur și simplu gândește altfel. Dacă nu vei gândi altfel, atunci acest curs care vei parcurge, vei vedea că sunt foarte multe video foarte bune, dar dacă tu nu vei crede în ceea ce este aici, în instrumentele care ți le vom da noi, atunci pur și simplu nu va merge, pur și simplu nu va merge și te vei duce înapoi la lucru unde ai lucrat până acum sau ai făcut, o să faci ceea ce ai făcut până acum. De aceea schimbă limitele. Pentru ce trebuie să schimbi limitele? Este pentru ca să-ți pui un scop. Ce înseamnă să-ți pui un scop? Practic, dacă m-ar întreba cineva acum, Grigore, dă-mi o idee sau dă-mi un sfat din tot ce știi tu, de aș spune, pune-ți scop și mergi pas cu pas către el. Eu mi-am pus scop să am o mașină, de exemplu, și pas cu pas am muncit ca să am această mașină. Mi-am pus scop să devin antrenor, am făcut pas cu pas și am dat la centură neagră și am devenit antrenor. Am pus scop ca să am un apartament și pas cu pas am ajuns la aceasta. Am pus scop să am un oficiu al meu, să nu iau în chirie și pas cu pas am ajuns la aceasta. Am pus scop să am copii și pas cu pas cresc copiii aceștia și îi educ. Deci, orice lucru, el se face în timp și nu credeți că scopurile care ți le pui tu acum, ele peste noapte se vor face. Nu. De aceea este foarte, foarte important ca să-ți pui scopul și să mergi spre scop. Și este o tehnică foarte bună care se numește tehnica SMART. Ca să ajungi la un scop final, e foarte bine ca să mergi după tehnica aceasta SMART și nu doar după tehnica aceasta, dar și după alta, vă voi spune la sfârșit. Deci, ce înseamnă să-ți pui un scop și să mergi după el? Deci, în primul rând, el trebuie să fie specific, da? Scopul trebuie să fie concret și clar scris. Numai decât clar scris. Trebuie să aveți agenda unde veți scrie aceste scopuri, unde pot să vă dau și un instrument foarte, foarte bun care lucrează cu subconștientul vostru. Deci acest instrument se numește că în fiecare zi scrie în 3-5 minute, scrie scopurile. Dar să nu te uiți pe foaia care ai scris-o ieri sau altă ieri, da?
Adică subconștientul tău se întăresc scopurile tale și tu mergi mai rapid și mai repede spre ele. Tu știi foarte clar ce trebuiește să faci. A doilea punct despre scopuri este să fie măsurabil, da? Măsurabil. Cât de mare, ce parametri are, concret să știi. Din cauza că noi nu știm ce vrem, de multe ori nici nu avem. Dacă vrei o casă să fii, de exemplu, trebuie să știi ce metraj are, ce bucătărie are, ce living are, unde se află ea. Dacă vrei o mașină, trebuie să știi ce motor are, ce culoare are, tot despre această mașină, ce denumire are. Am unii la curs, unii persoane care nu știu ce vor și din cauza că nu știu ce vor, eu în primul rând îi trimit acasă să vadă acest video și să vadă, să-și stabilească un scop. Să-și stabilească un scop foarte clar. Dacă nu stabilești scop foarte clar, atunci îți va fi foarte greu să mergi în viață și să ai succes. A treilea lucru care ar trebui să puneți voi un scop să fie cât mai real și să poți atinge. Nu vă puneți scopuri foarte mari, așa ca să nu le puteți atinge. Fiindcă dacă nu îți puneți scopuri foarte mari, care nu le puteți atinge, atunci vă veți descuraja. Eu mi-am pus scopuri foarte mari care foarte multe ori le-am atins, dar de foarte multe ori m-am descurajat până l-am atins. Deci puneți scopurile reale și măsurabile și concrete. Cât mai real, dar un pic mai mare. Un pic mai mare ca să poți să-l atingi. Scopul trebuie să fie orientat la rezultat, nu doar la muncă. Ce înseamnă asta? Deci nu înseamnă că dacă vei munci mult, vei avea mulți bani. Nu înseamnă că trebuie să muncești dimineața de la orele 7 dimineața până la 2 noaptea. Deci scopul tău trebuie să fie la rezultat. Adică tu când ai pus concret trebuie să știi despre unde ajungi, la ce rezultat ajungi cu scopul tău. Și ultimul lucru care trebuie să fie pentru un scop este ca scopul să fie într-un timp clar, cu penalitate. Deci, ce înseamnă asta? Și v-aș ruga asta să aveți în vedere, fiindcă cine nu-și pune scopul în timp foarte clar, atunci el nu va ajunge la dânsul. Și chiar dacă va ajunge peste un an sau peste o săptămână sau peste o lună sau peste 2-3 luni, tot timpul se întinde, tot timpul nu ai timp pentru acest scop. Deci aceasta e foarte important, ca scopul vostru trebuie să fie pus în timp clar, cu penalitate. Ce înseamnă penalitate? Adică tu trebuie să pui o penalitate pentru tine în caz tu nu ai făcut acest scop, atunci puneți o penalitate. Nu mă primblu, da? Puneți o penalitate. Nu privesc, de exemplu, filme o lună de zile. Puneți o penalitate care te va durea. Din ce motiv? Fiindcă când tu ți pune penalitate singur pentru tine, dacă nu ai un antrenor, de regulă eu pun penalitățile, dar puneți și tu penalitate. Câteodată e bine să-ți pui aceste penalități din cauza că scopul va fi atins mai repede și vei fi stimulat mai repede să ajungi la acest scop. Și de asemenea sunt scopuri nesimțite. Ce înseamnă scopuri nesimțite? Care sunt pe ani de zile înainte. Deci o viziune mare, clară și, de exemplu, să vă dau exemplu, scopuri nesimțite, asta sunt, de exemplu, să zbori pe lună, scopuri, de exemplu, care tu nu ai putea acum, dar peste 5, peste 10, peste 15, peste 20 de ani, să ai niște scopuri care nu sunt realizabile, dar peste 10, 15, 20 de ani pot fi realizabile. De exemplu, oamenii care au vrut să zboare pe lună, acestea au fost scopuri nesimțite, da? Adică ei au avut niște scopuri care nu erau reale. Și de aceea e foarte bine să-ți pui și așa fel de scopuri.
Dar la început puneți scopurile care v-am spus aici și după aceea veți merge cu cele nesimțite. Scrie 10 scopuri în timp de 3 minute, încercuiește 3 scopuri și încercuiește după aceasta unul mare. Deci acum este timpul să spui 10 scopuri în timp de 3 minute, 5 sau 10 sau 20 de minute, cât timp îți trebuiește, fiecare cum dorește. După aceasta o să trebuiască să le încercuiești pe 3 scopuri. Din ce cauză? Te focusezi cele mai importante 3 scopuri. Deci dacă tu vei pune 10 scopuri, 20, 50, de regulă pe un an de zile ar trebui să ai 50 de scopuri. Dar începe de la cele mai importante. Deci din 50 ajungi la 10, după aceasta ajungi la 3 scopuri, după aceasta ajungi la un scop care trebuie să te apuci de azi și în așa fel începe cu cel mai mare. Deci cu cel mai important, după importanță, pune scopurile după importanță, fiindcă poate să fie scopuri mici, dar să nu te aducă la rezultat. Deci e foarte important ca să începi cu cele care te duc la rezultat. Focusează-te pe scopurile cele care te duc la rezultat. Deci cu cât mai mult focus pui pe cele care te duc la rezultat, atunci vei fi o persoană care va atinge aceste scopuri. Cu voi a fost Sânduță Grigore și cred că acest video v-a fost de folos și aș vrea ca să fiți oameni care ating scopurile și nu au limite. Dacă veți fi așa gen de oameni, veți inspira alți oameni și veți avea un viitor foarte mare. Veți putea schimba foarte multe lucruri și veți trăi o viață de succes. Cu voi a fost Sânduță Grigore și la noi revedere!